Bună! TikTok ne consideră boți. Vrei să știi de ce? Pentru că nu apreciem corect un videoclip. Hai să-ți explic de ce. Greșim în momentul în care nu avem interes sau răbdare să vizionăm un clip. Dăm rapid o inimioară și trecem mai departe. În acel moment blocăm profilul utilizatorului, dar și profilul tău. Fără să-ți dai seama, faci această greșeală. De aceea TikTok ne consideră boți. Când intrăm pe TikTok, ar trebui să fim mai relaxați cât timp stăm pe această platformă. Asta pentru a ajuta profilul utilizatorului care ne-a atras atenția, dar și pentru profilul tău. Trebuie să lași ultima oară inimioară. Trebuie să începi de jos în sus, adică să distribui videoclipul, să-l salvezi, să lași un comentariu, dar nu emoticoane, comentează cu propoziții. Arată-i TikTok-ului că nu ești bot. Abia după ce ai făcut toți acești pași, lași inimioara la video. Așa ajuți profilul tău, dar și profilul utilizatorului pe care îl urmărești. Aveți mai multă răbdare. Succes! Dacă ți-a fost de ajutor acest videoclip, dă o distribuire, lasă un comentariu și o inimioară.